Sunt dezvăluiri grave devolate de mai multe persoane. Spitale din România ar oferi bani rudelor morților pentru a trece în certificatele constatatoare ale deceselor cauza morții COVID. Ok. Dar cum a murit de COVID? N-a luat familie. Nu, frate, familia i s-a dat 30 de milioane ca să declare că a murit de COVID. Este vorba despre un bărbat de 78 de ani. Familia spune că a murit, era foarte în vârstă. Stop cardiorespirator, era din Giurgiu, a fost adus la un spital extrem de cunoscut de aici, din București, iar familiei i s-a dat o foaie A4 în alb să o semneze și să primească 3.000 de lei pentru ca în certificatul constatator al decesului să treacă că a murit de COVID-19. Din informațiile obținute în exclusivitate de România TV, 3 spitale din București ar fi oferit sume de până la 2.000 de euro unor rude ale celor morți în spitale în perioada asta pentru a fi de acord să fie trecută la cauza morții coronavirus, chiar dacă decesele s-au produs din alte cauze. Sunt foarte multe chestii la mijloc de care noi nu vom ști niciodată. Nu sunt chiar atât de mulți morți precum spun ei. Am cunoștințe care au avut un deces acum 3 zile, au fost sunați și li s-a propus să declare decedatul coronavirus în schimbul a 20 de milioane de lei. Procurorii de la Parchetul General sunt chemați să investigheze toate decesele COVID-19 anunțate oficial de către autorități. Avem 3 încadrări. Varianta 1 în care îi se propune să-l declare cu COVID și li se pun tot felul de documente necompletate pe masă doar pentru a le semna. Ulterior, primind sau urmând să primească niște bani în acest sens, iar cei care sunt aparținători refuză, pentru că odată cu plata banilor vine și o perioadă de carantină, plus că înmormântarea nu poate fi făcută în condițiile ortodox creștine. Un alt caz uluitor pentru care s-a deschis dosar penal s-a petrecut în Suceava. Angajații de la morga spitalului au cerut șpagă de la 3 bărbați, printre care un fost polițist, pentru a putea ridica trupurile neînsuflețite ale rudelor. Banii au fost puși într-o cutie de pantofi.